Hai țâște! Eu te-ai dracu drifturi, ia! Nu! Cred că încep să fac și eu, că mă trage în aer. E, bă, ții! Hai, tătaie! Ei! Ce? N-am înțeles. Da, mă. Eu uite pe țâșne ce face. Nu e să nu Ia uite-l pe daie. Înghița mâna în pula mea. Hai, băieții! Hai, tataie! Hai cu tata, ușor! Hai, țâște! În pula mea. Dai drumul la telefon jos, haide-te. Aaaa! Ce mi-e mai drag, dau jos? Bă, era să mă frâng în pula mea. Ia dă-i tiruletul! Gata, în pula, înghețam mâna.